10 euro pe metru pătrat, același preț de acum câteva luni când primul cumpărător a luat decizia. Azi el are deja autorizația de construcție. Urmărește acest video de 1 minut să vezi despre ce este vorba. Astăzi vă prezentăm o oportunitate rară de investiție într-o zonă în plină dezvoltare, la doar 900 de metri de Periș, în Tâncăbești. Aici, pe o întindere de 100.000 de metri pătrați, vă punem la dispoziție 39 de loturi intravilane, gândite pentru construcții rezidențiale și agrement. Acest teren beneficiază de PUZ aprobat pentru locuințe și zone de agrement. Drumurile de servitute pietruite asigură acces facil pentru fiecare lot, iar întreaga zonă este perfect organizată pentru viitoare dezvoltări. Este un loc ideal pentru familii, dar și pentru investitori care vor să profite de prețul extrem de competitiv al zonei. Chiar dacă îți dorești să achiziționezi un lot, mai multe loturi, prețul rămâne același de 10 euro. Dacă ești interesat, te rog să mă contactezi. Dacă cunoști pe cineva interesat, te rog, dă share acestui video.